Salutare tuturor prietenilor mei! Din ziua în care te-am văzut, inima mea este devastată, inima mea este nebună, ți-am scris aceste cuvinte pline de dragoste, descriindu-mă. Iată, aceasta este povestea noastră, atât de pură, atât de curată, interconectată, de nedespărțit, cu mâinile în inimile noastre. Am urmărit episodul final din Heartwound cu melodia de dragoste, This Is Our Story de Ferdi Özbecan. În primul rând, dorim să mulțumim tuturor jucătorilor și celor care au contribuit, în special lui Yamurtan Râsevsin și Gökhan Alkan. Desigur, putem spune că cel mai mare mulțumire ar trebui să fie pentru publicul fidel și îndelung răbdător, care s-a ocupat de serial în ciuda tuturor greșelilor făcute. Chiar dacă nu putem urmări povestea de dragoste ai Fer la maximum, Ayşe și Ferit vor trăi mereu în amintirile noastre cu armonia lor magnifică. Am fost încântați să vedem episodul final cu un final fericit, așa cum ne-am sperat în general. A fost un mesaj bun că pruncul Yaman s-a născut în conacul Sancaxade cu Gunj, fiica lui Ayşe și Ferit. Cu alte cuvinte, putem spune că cel mai tânăr membru al familiei Sancaxade va continua linia familiei sub numele de Yaman Sancaxade. Apropo, Merve Aran spune, Hande schimbă fântânile de îndată ce mor. Faptul este că Hande, care, cu cuvintele lui Feray, a ucis copilul lui Ayşe și a provocat durerea unui copil la două mame separate, a fost aruncat într-o fântână oarbă de Feray. Ferit avea un grajd ca să fie aruncat în fântâni oarbe, am văzut că asta s-a întâmplat. Ar fi mai bine dacă Hande și tatăl ei ar muri în locul lui Yaman. Dar din moment ce titlul dramei noastre este Hărtache, ar fi cineva care să o reprezinte. Acest personaj a fost Yaman, fiul lui Zeiz, care s-a sacrificat pentru ca Ferit să nu moară, a devenit un erou în timp ce era pe moarte, dar a plătit ispășire pentru păcatele sale. Scena finală a acestui serial ar fi putut fi cu siguranță așa. Yaman, simbolul dragostei ai Fer, rana inimii lui Ferit a crescut. Cu alte cuvinte, bebelușul Yaman, fiul lui Ayşe și Ferit, a crescut și a intrat în Antakya după ce s-a întors dintr-o călătorie îndepărtată. Oamenii vorbesc foarte bine despre filantropia lui Ayşe și Ferit Sancaxade. După ce doamna Azade a murit, s-a spus că Ayşe Han și-a continuat filantropia și nu a mai fost nevoie de scena actorilor. Ca narator, Yamurtan Râsevsin ar fi putut povesti aceste scene. Au supraviețuit vremurilor grele, dar nu au neglijat să dea o mână de ajutor tuturor. Au construit un adăpost pentru animale, un cămin pentru orfani și le împart supă săracilor în fiecare dimineață în fața cafenelei Pașa Glam pe care o dețin. Yaman, care a purtat o conversație cu bătrânul unchi și câteva mătuși, care au spus că Dumnezeu va fi mulțumit de Ayşe și Ferit Sancaxade, s-a întors acasă zâmbind. În ultimul moment, îi arată chipul lui Yaman, se dovedește că bebelușul Yaman a crescut și a devenit un om mare, foarte asemănător cu adevăratul nostru Yaman. Ayşe a avut vise, cum ar fi un adăpost pentru animale, să ajute copiii și persoanele fără adăpost. Se pare că afirmația lui Bahtiar că urmărirea unui plan de răzbunare este un efort fără sens și zadarnic nu a plătit niciun preț, ca și cum ar fi o altă parte lipsă. La urma urmei, el a fost cel care a colaborat cu Feray și l-a ucis pe Adnan, dar acest lucru nu a fost menționat niciodată. De asemenea, faptul că copilul pierdut al Vediei nu a fost niciodată menționat a fost unul dintre cele mai importante semne de întrebare pentru noi. V-am spus în analiza mea anterioară că finalul ar putea să nu fie complet satisfăcător. Din păcate, așa s-a întâmplat. Aș aprecia dacă mi-ați spune în comentarii care sunt evenimentele la care nu puteți găsi un răspuns, prieteni. Cu toate acestea, ne-am întrebat în mod repetat cine va fi copilul Vediei și am vorbit despre posibilitatea ca Zumrud și Ayşe să fie rude. Am spus că Ferit și Yaman au fost confuzii. Faptul că povestea tatălui și a mamei lui Ayşe nu a fost niciodată menționată, și ceea ce s-a întâmplat ultima dată cu bunicul lui Shahin, aproape s-a evaporat și a zburat. Și desigur, sunt Betul și Mirza, care nu știu ce să spun. Ok, poate că au început o nouă viață în străinătate, dar cel puțin la înmormântarea lui Yaman. Betul ar fi trebuit să fie acolo. Din păcate, a fost cu adevărat ridicol să vorbesc despre ce echipă o susține iubitul lui Muge, în loc să scriu o scenă unei femei cu suflet bun ca Betul care merită să fie fericită. Pe subiectul lui Hussein, pur și simplu au dat peste cap, se întreabă dacă înțelege cineva ce s-a întâmplat.
Ne bucurăm că s-a încheiat cu un final fericit, ne vom aminti mereu de Aisha și Ferit, dar scenariul trebuia finalizat cumva, păcat, merita să dureze mult mai mult. A fost un serial popular. Din cauza tuturor neglijenței și greșelilor, viața serialului nostru a fost mai scurtă. Ne-am dorit să ne urmăm serialul mult mai mult timp cu succesul rețelelor sociale și minunata armonie Eifer. Destinul este aici. Suntem cu toții tristi, suntem pe jumătate, suntem incompleti, am frumos pentru rana inima noastră. Ne vedem într-un alt videoclip. Să ai grijă de tine. La revedere!